găsit tuturor la horoscopul anului 2022. Cel mai important mesaj pentru vărsători pentru anul 2022. Cu cât sarcina este mai dificilă, cu atât recompensa îl așteaptă pe cel care o finalizează. Iar cea mai mare oportunitate pentru vărsător în anul 2022 este că lărgirea continuă a orizonturilor îți va permite să găsești răspunsul la cele mai importante întrebări. În 2022, vărsătorul ar trebui să se aștepte la unele schimbări importante în viața sa. În primul rând, vei schimba abordarea iubirii. În al doilea rând, vei reuși să pui în aplicare multe dintre planurile tale de până acum și astfel vei fi obligat să-ți pui noi provocări. În al treilea rând, îți vei stabili în cele din urmă prioritățile. Până acum te-ai simțit puțin în întuneric în viață, dar acum vei înțelege în cele din urmă ce îți dorești cu adevărat. În 2022 vei întreprinde o sarcină extrem de dificilă. Ai tot amânat din cauza dificultăților pe care le-ai adus cu tine, dar anul acesta decizi să faci față provocării. Care este sarcina? Este lupta pentru realizarea armoniei interioare. Vărsătorul este excentric din fire, semnificativ diferit de ceea ce este considerat normal în mediul său. Este adevărat că probabil nu te vei schimba niciodată în această chestiune, dar vei încerca să te adaptezi mai bine la cerințele societății. Îți vei îmblânzi natura, pe care o vei simți ca o adevărată revelație. Este de la sine înțeles că în 2022 vei înțelege multe lucruri, inclusiv unele despre propriul tău personaj. Acum îți vei da seama că uneori este bine să ai scrupule despre satisfacerea propriilor dorințe. Nu orice vis merită împlinit. Dimpotrivă, persistența în urmărirea unui scop se poate dovedi uneori dăunătoare. În 2022 trebuie să înveți să te controlezi mai bine. Doar așa ești capabil să-ți depășești propriile probleme și să realizezi ceea ce visezi în secret. Lucruri mărețe se pot face prin autocontrol și toată lumea se poate ridica la un nivel superior de existență. Dacă reușești să stăpânești propriile pasiuni, viața ta se poate schimba în bine și îți va deschide o cale către împlinirea spirituală care nu este disponibilă pentru toată lumea și vei face față provocării în funcție de cât de mult te angajezi în munca ta. Vărsătorul a făcut un pic de mizerie în viața sa amoroasă în ultima vreme. Ți-ai neglijat persoana iubită, concentrându-te prea mult pe pasiunile tale. Mai mult, tu nici măcar nu ai realizat cât de mult îi dăunează persoanei pe care o iubești cel mai mult din lume. Dar în 2022 îți vei da seama că trebuie să-ți schimbi comportamentul. Iubirea se va dovedi extrem de importantă pentru tine. Chiar dacă până acum ai tratat-o superficial, acum este timpul să cunoști adevărata forță a sentimentelor și te vei schimba dramatic. Vei petrece mai mult timp cu persoana iubită, ba chiar îi vei aranja întâlniri de neuitat, căutând locuri la care nu putea decât să viseze până acum. Chiar și pentru cei singuri, în 2022, dragostea va câștiga mai multă valoare. Vei încerca să câștigi favoarea cuiva la care visezi de mult timp, dar nu a existat nicio ocazie de a aprofunda relația până acum. Acum vei deveni mai îndrăzneț și nu vei renunța până nu îți vei atinge scopul. Viața de familie a vărsătorului va fi plină de urcușuri și coborâșuri în 2022. Odată ajuns pe căruță, uneori sub căruță, așa cum sună vechea zicală. Așa va arăta relația ta cu cei dragi. De ce? Deoarece tu ești cel mai vinovat. Lucrezi prea mult și nu ai suficient timp pentru familia ta. În acest fel, legăturile dintre membrii individuali slăbesc și fiecare începe să meargă pe drumul său.
Un sfat bun pentru vărsător pentru 2022 ar fi să ai grijă de familie. Încearcă să păstrezi controlul asupra vieții de familie, dar nu robi pe nimeni. La urma urmei, munca și pasiunile pot aștepta puțin. Pe de altă parte, copiii cresc tot timpul și în câțiva ani vor zbura din cuibul familiei și atunci vei începe să ai regrete și îți va fi dor de tinerețe. Dacă vei petrece puțin mai mult timp cu cei dragi, vei vedea o diferență uriașă, iar pe termen lung vei fi fericit că ai făcut această alegere. Vărsătorul își iubește pasiunile. Aceasta înseamnă că petreci mult timp cu ele și nu va fi diferit nici în 2022. Vei fi încă puternic implicat în ceea ce îți place și în cazul tău, probabil că nu se va schimba nimic niciodată. Așa că și anul acesta nu va face o excepție. Sarcinile care nu-ți plac pot fi o problemă. Acesta este marele tău dezavantaj, amânarea a tot ceea ce ți se pare plictisitor și obositor din nou și din nou. În 2022 vei face o treabă titanică, cu condiția desigur să fii angajat într-o industrie care te fascinează. În acest caz nu te vei cruța, deși vor exista o mulțime de sarcini, le vei face față tuturor. Majoritatea colegilor tăi vor fi uimiți de cantitatea de muncă pe care o vei face. Cantitatea de muncă efectuată se va traduce direct în venituri. În 2022 nu te vei plânge de lipsa banilor. Dimpotrivă, uneori nu vei ști ce să faci cu ei. Averea ta va crește și vei decide să investești o parte din resursele tale. Vei analiza piața în căutarea celei mai bune industrii care merită banii tăi. Drept urmare, vei investi în ceva la care alții nici nu s-au gândit niciodată. Decizia ta excentrică va aduce un venit foarte decent în timp. În 2022 vei începe să numeri bani și să te întrebi cum este chiar posibil să ai atât de mult din ei. Cu toate acestea, surpriza va fi înlocuită rapid cu noi idei de investiții. Vărsătorul își va surprinde cunoscuții de mai multe ori, dar ai grijă că un ego umflat te poate face prea încrezător, determinându-te să faci greșeli. Și nu juca pe două fronturi. Dacă te implici să faci ceva, nu încerca în secret să faci contrariul. Cât privește sănătatea, în 2022 ar trebui să-ți amintești că prea multă muncă favorizează oboseală și slăbește imunitatea organismului. Din păcate, anul acesta există multe responsabilități pentru tine, astfel încât problemele de sănătate au o șansă mare să se manifeste. Stresul va fi extrem de periculos anul acesta. Amintește-ți că ai cantități limitate de energie și dacă nu păstrezi controlul asupra cantității de muncă pe care o poți obține, ai putea avea probleme reale. Trebuie să te îngrijești cu orice preț și vei ieși nevătămat din situațiile periculoase. Va fi o mântuire pentru tine să duci un stil de viață sănătos. Deși este dificil pentru tine, îți va aduce cu adevărat beneficii incredibile. Vărsătorul nu își poate permite prea mult stres. Ar trebui să te odihnești mult anul acesta și să folosești tehnicile de relaxare. Meditația și yoga te vor ajuta. Datorită lor, nu numai că vei întări corpul, dar și te vei calma și nu vei fi atât de devotat muncii. Iată și sfatul anului 2022. Trebuie să decizi pe ce cale să mergi în viață. Cineva te va ajuta să-ți lămurești orice îndoieli, așa că merită să urmezi sfaturile acelei persoane.